Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Aterizăm astăzi, ne întoarcem în cartea Estere, dar nu știu pentru cât, dar ne întoarcem în cartea Estere, adică continuăm de fapt cartea Estere și azi dimineața vreau să citesc din Estera 2, capitolul 10 și sper că ceea ce o să împărtășesc să fie de ajutor și este, cum să spun, un lucru foarte important de înțeles pentru a nu trece de la credință la nebunie. Când unele lucruri nu le înțelegem, ușor credința se poate transforma în nebunie. Deși credința adevărată este o nebunie pentru oameni care nu l-au pe Dumnezeu, dacă nu înțelegem anumite principii ale împărăției, putem transforma credința în nebunia curată, adică chiar să fie nebunie. Nu doar să fie o credință adevărată percepută ca nebunie. Nu, uneori putem da, dacă nu suntem atenți, chiar în nebunie curată. De fapt, în franceză, credința se zice foi, F-O-I, și nebunie se zice folie. Deci pui un L între O și I și apoi la sfârșit este un E care se adaugă. Deci foi și folie sunt cuvinte foarte apropiate și spunem, dacă nu ai grijă de la credința la folie, de la foi la folie, de la credința la nebunie, pasul e foarte, foarte ușor. Înainte chiar să citesc textul din Extera, deci v-a fost probabil dor de cartea Estere. Și mie, sunt încă multe lucruri acolo care să le vedem despre împărăție pentru cei care poate ați venit nu de mult pe grupul de proteine. Studiem cartea Estere, dar un aspect anume. Nu pun accent pe aspectul istoric, pe aspectul cultural și așa mai departe, dar aspectul ce se întâmplă într-o împărăție ca să înțelegem ce se întâmplă în împărăție invizibile în care fiecare dintre noi, de fapt, suntem și interacționăm. În fine, în creștinătate s-au auzit evenimente triste de genul și chiar am avut un schimb de e-mail cu un frate drag unde chiar m-a menționat eveniment triste de genul și o să dau așa exemple mari. Cineva, să zic, dintr-o biserică care se îmbolnăvește, boala cu care se îmbolnăvit, să zic, medicina are tratament și chiar reușește, să zic, să rezolve astfel de boli, să zic, cu un procent pozitiv, și persoana refuză să meargă la spital sau să se ducă la doctor spunând, ok, eu aștept ca Dumnezeu să mă vindece. Pentru că cred în Dumnezeu atotputernic. Și așteaptă, lucrurile se agravează și la sfârșit, de fapt, persoana moare. Și sunt multe întâmplări de genul acesta unde oamenii au crezut că acțiunea lor este o acțiune a credinței. Dar nu a fost neapărat așa.
Uh, Motivul pentru cei de care cei care sunteți la speranță, știți când dau, de exemplu, mărturie de vindecare. Nu de puține ori am menționat, dacă tu ești bolnav, du-te la doctor. Și poate ați crezut era contradictorie. Păi stai puțin, tocmai n-ai zis cum Dumnezeu te-a vindecat, dar de ce spui asta? Și a fost dat unde chiar am zis, du-te la doctor că nu vreau să fiu invitat la mormântarea ta. Pentru că ai înțeles greșit ceva ce am spus. Cei de la speranță știți despre ce vorbesc. Și astăzi în Estea o să vedem un principiu foarte important ca să evităm astfel de experiențe neplăcute. Să numești tu credința ceea ce Dumnezeu numește altceva. Și nu se aplică doar la credință. Uneori ceea ce numești tu rugăciune, Dumnezeu zice, nu, asta nu e rugăciune. Uneori ceea ce numim noi închinare, Dumnezeu zice, nu, asta numești tu închinare. Sau uneori ceea ce numim noi post, Dumnezeu zice, nu, asta numești tu post. Și uneori ceea ce numim rugăciune, Dumnezeu zice, nu, asta, credința, Dumnezeu zice, nu, asta tu numești credință. Oare Dumnezeu nu mai vindecă? Ba da, vindecă. Dar motivul pentru care, înainte să citesc textul din exter, acum spun asta și citesc textul, motiv pentru care nu de puțin rău când dau mărturia cum Dumnezeu a vindecat și în anumite împrejurări, unul, mărturia este dat pentru a confirma ce spun Scripturile. Scripturile spun mult despre Dumnezeu care vindecă. Și apoi este și de a proslavi numele lui Dumnezeu și apoi este și de a face cunoscut oamenilor că și azi se întâmplă și se poate. Dar scopul, de exemplu, unei mărturii de vindecare nu înseamnă ok, hai să închidem spitale, oamenii să nu se mai ducă la spital. Nu este vorba de asta. Dar dacă Dumnezeu, uite de exemplu, în cartea Gedeon, Dumnezeu, chiar când am vorbit despre mulți chemați și puțini aleși, Dumnezeu nu vrea să intervine în condiții unde erau prea mulți, pentru că zice, poporul împotriva mea să spună că mâna lui i-a izbăvit, când de fapt o să fiu eu. Da? Deci vedem clar, când Dumnezeu face un lucru, slava trebuie să revină lui. Dacă Dumnezeu face o vindecare, cum dau slava lui Dumnezeu dacă nu spun că Dumnezeu a vindecat? Deci o mărturie de vindecare e pentru a da înapoi slava lui Dumnezeu. Dar nu a spune la cei care ascultă, ok, închideți-vă spitalele, nu mai calcați la niciun doctor. Asta nu este scopul. Da? Ok, sper să fie înțeles în ceea ce privește asta. Ok? Și apoi există situații unde spital spune clar la unii, ok, noi nu mai putem face nimic. Și atunci o astfel de mărturie poate să ajute pe cineva să zică, ok, medici mi-au zis, ei nu mai pot face nimic, dar am auzit de un Dumnezeu care El poate. Oare este o garanție că omul o să fie vindecat? Nu, dar măcar dacă a auzit despre Isus care vindecă, poate să cheme Isus care vindecă. Scriptura spune, cum vor chema dacă n-au auzit? Femeia de scurgere de sânge sau alte persoane. Biblia zice despre, auzindu-se vorbind despre Isus, s-a dus la el. Ce a auzit despre Isus? Că este un bun învățător? Numai asta a auzit? Păi dacă a auzit doar că e un bun învățător care învață pildele așa, nu s-a fi dus la el. S-a dus la el pentru că, printre altele, a auzit că vindecă bolnav. Da? Dar știu că
unii puteți fi sensibili când se vorbește de vindecare, tocmai pentru că ați auzit, ați cunoscut cazuri triste despre care tocmai am vorbit, oameni care puteau să meargă la spital, nu s-au dus și au murit. Motivul pentru care spun la oamenii, dacă ești, după ce, de exemplu, spun o mărturie de vindecare, zic dacă ești bolnav, du-te la spital. Motivul este tocmai acesta. Dacă persoana încearcă să facă ceea ce va crede că este un pas de credință și totuși credința ei nu este zidită, pentru că Dumnezeu răspunde la credință. Da? Nu răspunde la, nu știu, la credință răspunde. Da? Domnul Iisus spunea la oameni, credința ta te-a mântuit, credința ta te-a mântuit. Același Iisus care mulți îl țineau și nu se întâmpla nimic, a venit femeie, s-a atins de el, a fost vindecat și îi spune la fel, credința ta te-a mântuit. Pentru că știu că unele persoane, chiar dacă și-ar dori Dumnezeu să-i vindece, credința lor poate nu se ridică la nivelul așteptărilor lor. Și atunci avem o problemă. Pentru că Dumnezeu nu intervine. Și persoana refuză să se trateze. Și avem cineva care moare. Care putea încă să mai trăiască. Hai să citesc din Ester. Da. Hai să citesc din Ester. Și apoi, bineînțeles, sunt apoi alte situații unde pur și simplu ne depășește. Da. În Ester 2, versetul 10, citesc așa. Ester nu și-a făcut cunoscut nici poporul, nici nașterea, căci Mardoheul o oprise să vorbească despre aceste lucruri. Mai devreme am vorbit foarte mult de importanța de a avea un Mardoheu. Dacă nu l-ai găsit, continuă să te rogi. Și când vei găsi Mardoheu, există lucruri de care el te va opri să vorbești. Există lucruri care le știi, dar care el o să spună, asta nu spune. De exemplu, Domnul Iisus coboară pe munte cu ucenici și le spune, nu spuneți asta până va învia Fiul omului. Când au fost la muntele schimbării la față. Pentru că în împărăție există lucruri la care Dumnezeu îți dă acces, care sunt pentru tine, dar nu pentru toată lumea. Și deja ți-am dat un exemplu. Domnul Iisus cu Petru, Ioan, Iacov sunt la vârful muntelui, se întâmplă ceva acolo. Când coboară zice, nu vorbiți de asta până. Deci păstrați asta. În împărăție, la un moment dat, Dumnezeu îți dă acces la secret. La secret. Când vezi un om cum este Iosua, care poate spune ce a spus, la soare și la lună, îți garantez că Iosua știa ceva care nici tu, nici eu nu știm. Nici teologi de astăzi nu știu ce a știut Iosua ca să spună ce a spus. Avea acces la secrete. O greșeală care putem face e să credem că un om ca Elie, când a zis dacă sunt un om al lui Dumnezeu, să se coboare din cer din foc, putem crede că a făcut asta doar pentru că crede în Dumnezeu și că credea că Dumnezeu putea totul. Păi stai puțin, tu și eu nu credem la fel. Dar facem asta? Nu. Trebuie să fim sinceri și să ne gândim, să ne dăm seama, nu. Nu e doar vorba că credea că Dumnezeu poate totul. Știa ceva ce nu știm.
avea acces la anumite secrete care tu și eu nu le știm. Cu siguranță, ei au văzut Evanghelia sau taina bisericii. Vezi, chiar și biserica a fost un secret pentru proroci din vechime. Biblia zice, au văzut pe departe, dar nu era pentru ei, era păstrat pentru noi. Deși erau proroci, anumite lucruri erau secrete. Taina bisericii, de exemplu, a fost ținut secret. Noi acum este descoperit, putem citi în Evangheliile, ceea ce ei nu știau atunci. Dar îți garantez că ei știau anumite lucruri atunci, care noi nici azi nu le știm. De aceea uneori când aud pe unii care vorbesc despre un Moise sau despre un Iona, ca și cum sunt oamenii așa, oameni simpli, oameni, cum să spun, zici că sau chiar îi consideră oameni într-un fel, cum să zic, nu caut un cuvânt ca să fie potrivit. Consideră că chiar, cum să spun, noi știm mai mulți decât acei oameni, că avem tehnologie, avem cărțile de studii, avem teologie, avem nu știu ce. Ei nu aveau toate astea. Dar îți garantez că aveau secret. Vezi un om care ți se pare foarte simplu, cum este Israel, adică Iacov, cheamă pe copiii lui și le spune la fiecare, uite, asta, binecuvântarea, le spune la fiecare binecuvântare și le spune ce va fi cu ei mai departe. De ce poate să spune asta Iacov? Pentru că avea acces la unele secrete. Îl vezi pe Petru și Ioan care se merg la biserică, se duc la ora de rugăciune. Apropo, astăzi e ora de rugăciune. La 6 îi vezi. Astăzi o să ai un bonus pentru că nu pot să mă opresc acum. Îi vezi că se duc la templu și văd un loc și zic în numele lui Iisus. N-avem, argint și aur n-avem. De aceea avem îți dăm în numele lui Iisus, ridică-te. Ei știau ceva ce noi nu știm. Nu, trebuie să înțelegi asta. Ei știau ceva ce noi nu știm. Pentru că de multe ori zice, da, au avut credință în Dumnezeu. Nu, tu și eu știi cum vorbim, zicem, ok, Dumnezeu poate totul, dar face când vrea El. Sună foarte spiritual. Dar atunci lasă-mă să te întreb, ok, unde vedem noi, de exemplu, când ridică eologul, ei să-L întrebe mai întâi pe Dumnezeu? Se zică, tu ești aici, poate e voia lui Dumnezeu să fii mai departe aici. Ca nu cumva să mergem împotriva voii lui Dumnezeu, va trebui mai întâi să cercetăm dacă trebuie să te ridici. Unde vedem asta? Hai să mă duc în Vechiul Testament. Când moare copilul văduvei, e mort. Și până atunci nu citesc în Biblia cineva să fie înviat. De unde vine lui Ilie îndrăzneala să se roage sufletul să se întoarcă? Și cum mai întâi nu stă să zic, totuși e vorba de moarte, s-a dus, hai mai întâi să văd, Doamne vrei, Doamne cum? Vreau doar să-ți arăt că ei n-aveau această filozofie care noi o avem, acest mod de a gândi. Nu în sensul că nu vreau să facă voia lui Dumnezeu, dar pur și simplu în multe împrejurări le vezi că, se ridică și fac un lucru. Pentru că ei au depășit nivelul, să spună, Dumnezeu atotputernic. Ei știau deja că Dumnezeu atotputernic, dar trecuseră la alt nivel. La nivel unde au înțeles că nimic nu este imposibil celui care crede. Deci nu mai era doar vorba că Dumnezeu este atotputernic. Dar omul care are măsura de credință care trebuie, nimic nu este imposibil. Erau la alt nivel. Știau lucruri care noi nu le știm. Sunt anumite lucruri care poți să le faci pentru că crezi că există Dumnezeu este atotputernic.
Dar totuși sunt anumite lucruri. Când vezi un om că le face, trebuie să recunoști că a mers un pic mai departe decât tu și eu credem. Aveau secrete. Aveau secrete. Îl vezi pe un om cum este Moise. O să-ți dau multe exemple. Îl vezi pe un om cum este Moise. Merge în fața lui Faraon. Și Faraon nu era oricine. Și spune ce îi spune. Și apoi zice, ok, hai să facem un semn. Aruncă toiagul. Și toiagul se face șarpe. Tu, dacă erai acolo, puteai să zici, wow, ce mare credință a avut Moise. Da, a avut credință. Dar dacă te-ai fi dus să stai de vorbă cu el, Moise ți-ar fi zis, toiag schimbat în șarpe, pe nu e prima dată când am văzut asta. Am mai văzut acest fenomen. Nici nu mă uimește că am mai văzut asta. Pe cum adică? Unde ai văzut asta? Când eram într-un loc tainic cu Dumnezeu, Dumnezeu mi-a zis, aruncă-ți toiagul. Și am văzut cum s-a întâmplat. Deci când Moise este în fapt, când se duce în Egipt, nu e prima dată când vede toiagul lui manifestând puterea supranaturală. Pentru că în secret Dumnezeu i-a descoperit și a arătat cel puțin un pic ce poate să facă cu toiagul lui. Da, e credință. Dar nu e credința doar la nivelul teoretic. Dumnezeu poate totul. Nu. E credința care se bazează pe o experiență. La un moment dat, Pavel zice, nu vreau că asta trebuie să citesc. Trebuie neapărat să citesc asta. Uite ce zice Pavel în 1 Corinteni 2, versetul 4 și 5. Și învățătura și propovăduirea mea nu stătea în vorbirile înduplicatoare ale înțelepciunii. Nu stătea înseamnă că învățătura lui și propovăduirea lui putea să stea. Și de fapt, dacă el spune asta, înseamnă că unii tocmai asta era. Învățătura lor stătea în vorbirile înduplicatoare ale înțelepciunii. Dar el zice așa, învățătura mea și propovăduirea mea nu stătea în vorbirile înduplicatoare ale înțelepciunii, ci într-o dovadă dată de Duhul și de putere. O dovadă. Cu alte cuvinte, el nu doar vorbea, se dovedea prin ce se întâmpla, prin puterea Duhului. Și zice așa, pentru că credința voastră să fie întemeiată nu pe înțelepciunea oamenilor. Deci când zicea vorbirile înduplicatoare ale înțelepciunii, se refera ale înțelepciunii oamenilor. Există oameni care nu cred în Dumnezeu. Dar dacă îți țin un speech, ești mișcat. Dacă îți țin un speech, ești captivat. Mai mult decât poate te-a captivat predica de duminică. De ce? Vorbirile înduplicatoare ale înțelepciunii oamenilor. Dar el zice, nu vreau că credința ta să fie bazat pe o chestie care sună bine ca slogan, dar nu are niciun conținut. Zice așa, pentru că credința voastră să fie întemeiată nu pe înțelepciunea oamenilor, ci pe puterea lui Dumnezeu. Și de ce pe puterea lui Dumnezeu? Pentru că atunci el când propovăduia și vorbea, era o dovadă de Duh și de putere. Și atunci credința oamenilor nu erau bazat pe niște vorbe, dar pe puterea lui Dumnezeu. Da? Ok. Deci, vezi în Scriptură niște oameni care au un tupeu extraordinar. Și de multe ori m-am întrebat, dar cum au, da, și eu cred în Dumnezeu, și eu, dar cum au tupeu să facă ceea ce fac? Apoi am aflat. În taină, în secret, s-a întâmplat ceva care eu nu știu, dar el știe. La rugăciune am început de miercuri trecută să vorbesc despre rugăciunile îndrăznite ale lui Elie.
Și continuăm în seara asta. Rugăciunile îndrăznite ale lui Ilie. Când Ilie se duce la rege să-i spună, uite, nu va fi nici rău, nici ploaie, decât la cuvântul meu. Trebuia să se fi întâmplat ceva când s-a rugat. Nu e vorba doar aici de credință în sensul cum le înțelegem. Că noi de mult credință înțelegem doar că crezi că Dumnezeu poate totul. Da, dar faptul că crezi că Dumnezeu poate totul, oare poți să faci o declarație îndrăzneață? Nu. Pentru că noi o să dăm, da, dar nu știm, poate Dumnezeu nu vrea, nu știu ce. Ilie nu cunoaște asta. Da? Ilie se duce, se roagă și când iese de acolo zice, nu o să fie ploaie decât la cuvântul meu. De ce? S-a întâmplat ceva în secret acolo. A avut acces la ceva. Îl vezi pe David. Toți sunt... E un concurs și acolo. Se caută un om. La fel la Estera se caută o nouă, să zic, împărăteasă. La David se caută un om să devine ginerele regelui. Da? Cineva să omoară pe Goliat. Nimeni nu vrea. Vine David, zice, o să mă duc. Și Saul zice, nu, ești copil. Și David atunci zice, nu, hai să-ți zic un secret. Când eram singur și paștea oile tatălui meu, a venit ursul, a venit leul. Dumnezeu care m-a izbăvit, ascultă acum, Dumnezeu care m-a izbăvit din gheara leului, din laba ursului, m-a izbăvit de filisteanul acesta. Credința lui David era bazată pe o dovadă de puterea lui Dumnezeu care a experimentat în secret. De aceea avea tupeul care l-avea. De ce nu avem tupeu ca ei? E simplu. În secret nu se întâmplă nimic. De ce oare asta este o altă dezbatere? Dar când în secret se întâmplă ceva, ai tupeu. Pentru că te bazezi pe ceva care s-a întâmplat. Ai văzut deja toiagul care s-a schimbat în șarpe. Ai văzut deja cum Dumnezeu ți-a dat putere cu mâinile goale să lovești un leu. Și nu-ți mai e frică de Goliat. De ce? Pentru că ai secret. Ai un secret. Deci, unde credința alunecă la nebunie? E când îl vezi pe un David care se ridică așa înaintea lui Goliat. Și vine o altă împrejurare de felul acesta, zicea, pentru că copilul ăsta a îndrăznit și eu pot să îndrăznit. Te duci și Goliat îți taie capul. Și ajungi în lumea cealaltă și spui, am avut credința. Și un înger zice, oh, stai. Cum adică? Pe uite, și David a fost îndrăzneț, a zis, se duc, se luptă și eu am făcut la fel. El a câștigat, eu mi s-a tăiat capul. Ce se întâmplă? Sunt nedreptățit. Și el o să zică, nu ești nedreptățit. Ai confundat un pic, nu l-ai copiat într totul pe David. Ai copiat doar partea exterioară. Dar nu ai reprodus și experiența lui în taină. Dar ce trebuie să înțelegi? Vârful icebergului, partea este exterioară, nu asta, nu pentru că a avut tupeu să zic că mă duc să mă lupt cu Goliat, a câștigat, nu. A avut altceva, o experiență înainte de asta, niște experiențe care tu nu l-ai avut și totuși ai îndrăznit să vrei să ai același rezultat. De aceea capul tău e rostogolit acolo pe pământ, da, ok, bine ai venit în veșnicie. În împărăție. Oamenii aceștia care îi vezi în Scriptură sunt unii acum, sunt liniștit pentru că când citesc unul lucru zic, dar cum a putut, acum știu. În taină s-a întâmplat ceva. În taină s-a întâmplat ceva. Termin cu asta. Eram la biserică și asta va șoca pe unii. Oare să spun, să nu spun? Ok, cred că... Și apoi acum alții sunt curios ce. Nu, hai să zic.
Da, e o experiență, da, eram la biserică și unul din responsabili într-o zi zice, dacă Dumnezeu nu lucrează azi și interpretez, a lucra înseamnă că unii să fie vindecați, unii să fie liberați. Asta, în vocabularul lui, asta înseamnă. Și începea întâlnire de duminică și zice, dacă azi nu sunt oameni, nu sunt vindecați și nu sunt unii care sunt eliberați, dacă nu se întâmplă astăzi, zice, eu o să-mi rup Biblia. Am fost șocat, zic, dar cum poți să spui așa ceva? Poate nu e în planul lui Dumnezeu să lucreze azi. Dar tocmai ce nu înțelegeam, el ca să vină în picioare să zic asta, în taină s-a întâmplat ceva. Acum sunt ok, înțeleg. Și trebuie, de asta rugăciunea este importantă. Pentru că acolo se întâmplă lucrurile sau trebuie să se întâmplă lucrurile care îți dă îndrăzneală. Și dacă spui, dar nu se întâmplă, mă rog, nu se întâmplă, schimbă cum te rogi. Unii nu vreau să se schimbe. Pentru unii, modul lor de a se ruga e un fel de lor. Nu vreau să schimb. Ai rezultat? Nu, dar nu vreau să schimbe. Uite-te în Biblie. Ok. Bonusul astăzi a fost dublu. Dar înțelege, nu e vorba doar să vezi omul ce face în exterior. Dacă nu reproduci și ceva similar cu experiența lui în secret, tainică cu Dumnezeu și vrei să ai aceleași rezultate, acolo alunecăm de la credința la nebunie. Și avem povestele triste de care am amintit mai devreme. Dumnezeu să ne ajută pe fiecare. Acum că știi că sunt secrete, tu să-ți dorești în partașia ta, în relația ta cu Dumnezeu, în timpul tău de rugăciune. Ce zice Domnul? Domnul zice așa și cu asta închei. Cheamă-mă și îți voi răspunde. Îți voi face cunoscut lucruri ascunse pe care nu le știi. Și când asta se întâmplă, frate, soră, în fața unor situații, ai o îndrăzneală care nimeni nu înțelege, dar tu știi ce s-a întâmplat în taină. Que Dieu te bénisse.